suntem în Doha. În fază. Vrei să mergi cu spatele, mă? Până vine de aici partea Pe care te dăm. În dreapta, mă, pe dreapta. Alex, trage dreapta. Ai schimbat macazul? Uite ce mică. Haideți. Are și ștergător la căruță. De ce? Că nu plouă în tunel. Bă, dar vine vânt. Care se lumine de Dumnezeu. Merge trenul. Eric, ia uite, băi. Suntem în față la tutu. Drustă nu e condus de nimeni. E automat. Cum vă rog să conduc eu? Numai de-astea faci. Țineți-vă că facem curba asta pe dreapta aici. Ăștia n-au nici pânze de păianjen în tunel, mă, nu ca noi. Fii atent că îi dăm a doua. Tot pe unde se intermizeria asta? Nu arunca românii noștri după geam? Cu toate că vezi că, uite, ai dat o cioară pe partea de sac. Hai, Nu știu cum a reușit de acolo. Dar are și ștergător, să vezi? stați bine în fotoliile? Ca la noi, la București. Iară de plastic. De mai Nu mai mers niciodată în față la metrou. Ia să căutăm în stație. Da, da, da. Ar fi mai stație, eu uitați dracu aici, nu mai vezi voi. Mai avem stație odată. Uite Potolești. Da, uite pe dreapta aici. Nu e asta? A, nu e, n-are treabă. Asta e și e. Mamă, am intrat pe alta. Pasările aici. A schimbat magazul. Uite și stația. Care stație? mă? Nu e. Nu e. Și mie cel mai mă vezi pentru ăsta. Hei, ce se întâmplă cu ele Deci astea? stația. Change here for Al Wakra. هذه المحطة هي عقبة بالنافذة التبديل من هنا إلى الوكرة. Stație, metrou. Da, da, deschis, săran. S-a deschis. Se deschid ușile.